Scuză-mă, te-am încurcat cumva? Păi m-ai încurcat. Stau aici de 5 minute după tine, am bagaj. Nu te-ai gândit că dacă vii în București și parchezi pe un loc de parcare, poate să fie al altcuiva? Păi am văzut că era al cuiva, dar am avut ceva de cărat repede aici. Puteai să lași tu un parbriz acolo, un bilețel, ceva, nu știu, un număr de telefon, să-ți dau un Păi, un bip. am zis că vin repede, scuză-mă. Iartă-mă că te-am încurcat. Dacă poți să mă revanșez cumva față de tine. Uite, ai cumva aplicația Am Parcat? Da, o am, păi stau în București, îți dai seama că o folosesc în fiecare zi. Perfect. Păi în cazul ăsta, dacă îți trimit 3 credite pentru deranj, crezi că e ok? Hai, trimite, bine, fie, na. Scuză-mă, hai că-ți trimit acum, ca să fim chit. Și scuză-mă încă o dată pentru deranj. Nu-i problemă, stai liniștit. Gata, ai primit? Da, am primit, gata. Mersi mult tot și ai și tu grijă că... Mersi mult, scuză-mă încă o dată, scuză-mă. Ceau. A venit la București să blocheze locurile de parcare. Până la urmă măcar a fost băiat finuț și mi-a dat 3 credite pe aplicația Am Parcat. Măcar atâta.